Câmpul este lumea. În Matei, capitolul 28 cu versetul 19, citim: Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Când eram în California, în anul 1874, am primit un vis impresionant. Am visat că vreo câțiva frați din California erau în ședință discutând planurile cele mai bune de lucru pentru campania care urma. Un tânăr pe care l-am văzut frecvent în visurile mele a venit la ședință. El a ascultat cu interes profund cuvintele care erau spuse, apoi cu autoritate și certitudine a zis: orașele și satele constituie o parte a viei Domnului. Ele trebuie să audă soliile de avertizare. Vrășmașul adevărului face eforturi disperate ca să întoarcă pe oameni de la adevărul lui Dumnezeu către minciună. Trebuie să semănați lângă toate apele. S-ar putea să nu vedeți dintr-o dată rezultatele muncii voastre, dar aceasta n-ar trebui să vă descurajeze. Luați-l pe Hristos de exemplu. El avea mulți ascultători, dar numai câțiva îl urmau. Solul a continuat. Voi aveți idei prea limitate pentru lucrarea acestui timp și încercați să planificați lucrul atât cât să-l puteți cuprinde cu brațele. Trebuie însă să aveți vederi mai cuprinzătoare. Lumina voastră nu trebuie pusă sub obroc sau sub pat, ci într-un sfeșnic ca să poată da lumină tuturor celor din casă. Casa voastră este lumea. Multe țări așteaptă lumina avansată pe care Domnul o are pentru ele, iar credința voastră este limitată, foarte mică. Concepția voastră despre lucrare are nevoie să crească mult. Mergeți înainte. Dumnezeu va lucra cu putere mare dacă veți umbla cu umilință înaintea Lui. A vorbi despre imposibilități nu este credință. La Dumnezeu nimic nu este imposibil. Lumina cerințelor obligatorii ale legii lui Dumnezeu trebuie să pună lumea la încercare. Timpul este scurt și toți cei care cred această solie ar trebui să simtă o obligație solemnă, apăsând asupra lor de a fi lucrători dezinteresați, exercitându-și influența de partea cea bună. Ei n-ar trebui să se afle vreodată prin cuvinte sau fapte aliniați împotriva celor care caută să avanseze interesele cauzei lui Dumnezeu. Lumina pe care Dumnezeu ne-a dat-o nu înseamnă mult pentru lume dacă nu este prezentată așa încât să fie văzută de ea. Părinte Ceresc, reflectă cuvântul, lumina, înțelepciunea ta asupra vieții noastre, ca să putem reflecta caracterul tău. Îți mulțumim, fi lăudat și slăvit. Amin.